Da, nu era. N-ar ce să mergi mai pe margine. Te cang, bip. Mașina. Deci mai pe margine. Uite acolo, filmează, te arăt mama în Italia. Zi, ceau, mama. Hai zi. Salut-o pe mama, zi. Salut, mama. Salut, Deci să mama. rămână. Să rămână. Salut, mama. Da, ne vede? Cine? Vă vadă că noi... Mama? Cum nu? La valier de Uite înainte. Mergeți la duș de ghidon. Hai, trage mai tare! Să ajungem. Mai tare! Întoarcem! Întoarcem deci, ia? Așa, bravo. Hai, vezi cum trebuie să meargă. Acum, și pedalez să las. Nu pedala, nu filați, mă tem să filați. A fost bine și stau. Ceau, Uite mama! unde mergi, tu te bagi. Ceau, mama! Mai trag! Ce faci? M-am cumpărat bicicletă! Hai. Bună, ce faci? Bine! Gata? Avem și noi biciclete! Da? Ia, Bine, hai să mergem. Bagă în gradă. Așa mai faci. Hai, așa.